foarte, nu știu, nu prea, antropogonia inițială. Un pic mai greu. Al doilea invitat o să fie un cilian, Alvaro Alvaro Castro. El are o poveste interesantă, cum a descoperit limba română, a devenit traducătorul Eminescu în Chile, a înființat un institut cultural de studiul limbii române în Chile și trăiește la Cluj. Traduce și din Părintele Stăniloae, deci un îndrăgostit de Eminescu. Și o să ne spună și povestea dumneavoastră. Îl mai avem pe Daniel Mazinu, prietenul nostru constant, care a făcut filozofie și teologie și o să ne vorbească de o altă latură a lui Eminescu și fiecare o să facă un buchet de flori până la urmă. Părintele Gheorghe, dacă vă recomandați, da, o să facem asta, dar am o gândire. Vreau să deschidem totuși o rugăciune. Avem pe asta cu versurile lui Grigore Vieru, Eminescu, așa, și cântate de... Aveți? Doina și Andrei Dobrovici. Așa, după aceea vreau să interpunem ce spune Arghezi, da, despre... Așa... Deci Arghezi, după aceea George Călinescu. Scurt. Găsim. Acum le căutăm. Găsim, așa. Și, mă rog, asta, acum e un colaj, așa, cu care o să începem. Eminescu colaj, așa, este film. Și acolo este cântecul lui Vieru, al soților Doina.